orbitarii planetei, iar creșterea numărului lor anual reprezintă cea mai mare Recent am făcut câteva schimbări în casă. Gata cu sticlele de plastic de unică folosință. Topul statelor cu cei mai mulți militari urmează China, cam 10% din totalul Și știți ce? global. Brita are gust bun. Și ne și simțim bine. Marea masă a automobilelor impresionante. Marea Britanie și... Iubești Paștele? Trăiește Paștele! În culorile calde ale primăverii. Reînvie spiritul festiv. Și savurează cele mai proaspete și aromate preparate. Îmbrățișează emoția noilor începuturi. Împreună trăim și ne bucurăm de cea mai fresh sărbătoare a anului. Kaufland îți urează Paște fericit! Nimic nu se compară cu bucuria. Oficialii ne atrag atenția să nu comitem